Bravo, super. Ne întoarcem la pentru bulgărești. Vecine de 400 de lei, vă rog. Nu lăsați copilul ăsta să plece întristat, că au plecat toți, au vândut, numai ea n-a vândut. Haideți! Cristina Bundanu, 400 de lei. Acolo e lucrat. E superbă. Dacă știți, sunt rămați, e bijuterie. Poate să stea pe orice perete, în orice casă. Nu? Nimic? Numărul 1. Bun, mulțumesc. 400 de lei. Un medic puțin și lucrări rămate. Adică poate merge direct pe perete fără niciun fel de telefon. Numărul 6 sunteți? Numărul 6 a oferit 2500 de lei pentru lucrarea lui Vali. Super tare. Excelent. Ați luat o lucrare foarte bună. Bănuiesc că ai lucrare. Gestul de Vârcea te-ai povestesc. Le spun, au fost 400 de lei, ca și la colegii lei. Numărul 7. Avem deja 400 de lei. Am organizat Art from the Heart, a doua ediție. Este o licitație caritabilă de artă, care a fost donat cu foarte multă generozitate și de niște artiști tineri, dar și de niște artiști concentrate. Și scopul evenimentului este să strângem fonduri pentru centrul de tip familial, Familia Mortel. Centrul nostru este în județul Buzău, la satul Pănătău, și avem 12 copii în grija noastră. De recent au venit două surori, deja sora ei era deja în plasament cu noi de câțiva ani. Și am mers acolo de Crăciun împreună cu sora și ea a fost Moș Crăciun pentru copii, pentru frații ei. A fost foarte mândră și l-a dat cadouri, dar am văzut acolo niște situații foarte triste. A fost chiar o situație de neglijență, mizerie, părinții care au problemele de alcoolism, etc. Copiii erau deja, noi am șeșizat autoritățile că situația a degenerat și ar trebui să vină și copiii în grijă noastră. Dar a fost o perioadă în care, nu știu, a luat ceva timp. Și noi am așteptat copiii să vină pentru Crăciun, de-aia aveam cadouri, dar n-au venit. Și în ianuarie încă nu au făcut nicio decizie, dar copiii au fugit de acasă. Bun, 1000 de lei preț de pornire pentru lucrarea lui Mungur Popa, o lucrare absolut super. Și apoi au venit în grija noastră, erau reuniți cu sora ei, câți copii au venit la noi? Două sori, da. Și au venit la noi și acum se integrează. Nu, învață că sunt în siguranță, nu mai trebuie să pun sandwich-uri în buzunar pentru mai târziu, adică că o să primească mâncare regulat și cer foarte multă atenție și iubire, nu? Îmbrățișări și așa, sunt foarte afectuoase. Sunt încă timizi, pentru că asta este și normal. Toți copiii când vin la noi la început sunt mai inibați, mai închiși, dar încet începe să înfloresc, cu cât mai mult că au încredere, că lucrurile sunt în siguranță. Asta este de ce este așa de important să avem o continuitate pentru ei. Noi am avut pentru ani de zile fonduri din partea Elveției, de un grup de sponsori foarte leal din Elveție, dar erau toți prieteni cu Cornelia Fischer, care este doamna din Elveția care a fondat casa. Ea acum este în pensie, s-a întors în Elveția, are peste 70 de ani, la fel ca toți prietenii, și atunci ei, într-un mod natural, plec de pe lumea noastră, nu? Și atunci nu mai reușesc să susțin casă. Și anul acesta ne-au înjumătățit contribuția și acum căutăm noi companii și oamenii individuali, pentru că tot acolo au fost doar oamenii simpli, adică oamenii individuali care au dat donații lunare sau anuale, care au susținut casă. Erau 300 la un moment dat. La început erau cam 300, acum, nu știu, poate 100 au rămas mai puțin. Dar acum începe să strângă un bun grup de sponsorii români. Acest eveniment a fost și să fim vizibili, să mai bine, să reușim așa, într-un eveniment scurt, să reușim să asigurăm o bucată bună din acest lipsă. Așteptăm la noi la ziua copilului, la ziua recolte. Rămâneți în legătură cu noi.